Bună seara, dragii mei, și bine ați venit la webinarul Sănătatea Sufletului. Așa cum marea majoritate dintre voi știți că astăzi este ziua mea, este casa plină, chiar dacă a fost la jumătatea săptămânii, uh, a fost o mare bucurie să am alături de mine copiii, ginerii, nepoțelele și prietenele mele apropiate. Au fost astăzi toți alături de mine aici și încă mai sunt acasă, așa că mi-am cerut iertare de la ei că îmi doresc această zi să o petrec un pic și cu voi, fiindcă toți cei care urmăriți aceste webinarii sunteți persoane care s-au legat sufletește cumva de mine și vindecarea sufletului și al meu și al vostru ține de o împreună lucrare. Și așa că, fiind o zi importantă pentru mine, am considerat că este nevoie să mă întâlnesc puțin și cu dumneavoastră. O să începem rugăciunea prima dată. În numele Tatălui și al Fiului și a Sfântului Duh. Amin. Tatăl nostru care le ești în ceruri, sfințească-se numele Tău. Vie împărăția Ta, facă-se voia Ta, precum în cer, așa și pe pământ. Pâinea noastră cea spre ființă, dă-ne nouă astăzi și ne iartă nouă greșelile noastre, precum și noi iertăm greșiților noștri. Și nu ne lăsa pe noi în ispită, ci ne izbăvește de cel viclean. Ca Ta este împărăția, puterea și slava a Tatălui și a Fiului și a Sfântului Duh, acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Doamne Iisuse Hristoase, Dumnezeul nostru, trimite asupra noastră puterea Ta pentru a primi ajutor, că Tu ești mare și puternic și Ție slavă și închinăciune înălțăm Tatălui și Fiului și Sfântului Duh, acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. O să închinăm palmele pentru a le curăța. O să facem acel exercițiu EFT cu care sunteți obișnuiți. Ne conectăm la puterea divină pentru a primi ajutor. Ne conectăm la puterea divină pentru a primi ajutor. Ne conectăm la puterea divină pentru a primi ajutor. Ne conectăm la puterea divină pentru a primi ajutor. Ne conectăm la puterea divină pentru a primi ajutor. Ne conectăm la puterea divină pentru a primi ajutor. Ne conectăm la puterea divină pentru a primi ajutor. Suntem conectați la puterea divină. Suntem conectați la puterea divină. Suntem conectați la puterea divină în minte, corp și spirit. Amin. Foarte bine. Vă mulțumesc. O să aprindem o lumânare, fiindcă toți, atunci când ne rugăm, de obicei, aprindem o lumânare. Eu mi-am pregătit o capsulă de lumânare. Și o să facem semnul Sfintei Cruci pe ea și spunem așa: Doamne Iisuse Hristoase, îți trimitem atâta lumină cât ai nevoie să ne luminezi mintea și sufletul pentru a primi vindecare. Amin. O punem aici. O să vă povestesc o întâmplare de astăzi. Luni am căutat, mi s-a stricat camera mea, aveam o cameră portabilă la computer de o calitate mai bună și folosind-o extrem de mult, s-a ars. Și luni l-am sunat pe băiatul care se ocupă de înregistrările mele și l-am rugat să facă un research pentru o cameră de care aveam nevoie. Uh, Ne-am uitat împreună, am intrat, am hotărât ce trebuie cumpărat, am pus toate datele acolo și la sfârșit, după ce am plasat comanda, ne-a spus că nu este în stoc. Ok,
Laurențiu a spus că se va duce prin magazine să o mai caute. S-a dus marți, bineînțeles, și nu a găsit-o. Găsise altceva și i-am spus, nu o lua, lasă, așteptăm să luăm camera de care avem nevoie. Și... Dar totuși am simțit o pace. Chiar dacă știam că vine webinarul și îmi doream să am o cameră bună pentru această transmisie, fiindcă camera din computer este destul de neclară. Și astăzi de dimineață primesc un mesaj de la DHL că produsul dumneavoastră va fi livrat în această zi. Deci, pacea pe care eu am așezat-o în suflet, știam că totul va fi bine, totul va fi, Dumnezeu va găsi o soluție și chiar dacă atunci au spus că nu este în stoc, Dumnezeu a găsit undeva camera mea de care eu aveam nevoie și mi-a trimis-o astăzi la 5, am primit camera și am putut-o instala și astăzi să ne vedem cu claritate ca să fie totul cât mai bine cu putință. Mulțumesc lui Dumnezeu pentru toate împlinirile pe care mi le arată în fiecare zi. Și de ce am vrut să împărtășesc cu voi acest lucru? Fiindcă este extrem de important ca noi, atunci când facem curățenie înăuntrul nostru și devenim un canal curat și perfect de energie și lumină, gândurile noastre se pot materializa. Deci nu numai că noi vom fi mai sănătoși, dar și ceea ce dorințele, proiectele noastre pe care noi ni le propunem, acestea se pot materializa mult mai repede. Vă sfătuiesc să faceți acest lucru și să căutați, să lucrați pe voi cât mai mult. De aceea am făcut acel program, acea aplicație, să vină spre folosul dumneavoastră și chiar dacă nu aveți încredere în testarea kinesiologică pe care eu o folosesc, dumneavoastră puteți, măcar prin intuiție, urmărind tabelele, o să vedeți că la un moment dat o să se oprească privirea pe unul din cuvintele din tabele. Și atunci, dând click pe săgeata verde, puteți asculta acea rugăciune vocală care vă poate ajuta să eliminați ascultând-o și mergând cu magnetul de jos în sus pe meridianul vasul guvernor, puteți să eliminați toate acele energii care vă creează disconfort și după acel disconfort mai târziu poate să apar dezechilibrele, după care se instalează boala. Dar de ce am ales această temă, sănătatea sufletului? Noi, din tot, am lucrat foarte mult și în marea majoritate a cazurilor, boala din corpul nostru apare în primul rând în suflet. Deci prima dată se îmbolnăvește sufletul nostru, după care se îmbolnăvește corpul fizic. Deci dacă noi am avea grijă mai multă de sufletul nostru, corpul fizic nu s-ar mai îmbolnăvi atât de repede. Nu degeaba a fost lăsată de la Dumnezeu acea spovedanie. Spovedania este un instrument de curățare a sufletului. Așa cum eu fac această tehnică și găsesc ceea ce dumneavoastră nu-mi spuneți, dar eu prin conectarea, prin rugăciune, accese subconștientul și acolo ies tot felul de stări pe care dumneavoastră le trăiți. Și acele stări sunt cele care au îmbolnăvit în primul rând sufletul. După aceea s-a îmbolnăvit corpul fizic. Spovedania ne ajută să eliberăm mai repede ce se stochează prima dată în suflet și după aceea în corpul fizic. Dacă oamenii regulat s-ar duce și
și-ar ușura sufletul, boala nu s-ar mai instala în corpul fizic. Este foarte simplu. Păcat că oamenii se iau cu foarte multe lucruri, alte lucruri de făcut și nu conștientizează puterea spovedanii și a Sfintei Împărtășanii. Mersul regulat la biserică și toate acele rugăciuni vin și curăță ceea ce noi avem de puneri în straturile noastre, în interior și în câmpul nostru, fiindcă aceste dezechilibre, energii și informații nefavorabile se așează în corpul nostru, dar se pot așeza și în aura noastră, în câmpul nostru. Și acolo, din câmpul nostru, pot împiedica corpul nostru să se vindece. Um, Sufletul nostru se oglindește în Dumnezeu. Și vedeți dumneavoastră, imaginați-vă un diamant care este stropit, tot felul de picături pe el uh, și își pierde strălucirea. Acel diamant, el este tot diamant înăuntru lui, dar cei din afară, când îl vor privi, nu o să spună nimic acel diamant, nu o să vadă nimic. La fel se întâmplă și cu sufletul nostru. Când vin tot felul de lucruri care se așează pe sufletul nostru, noi ne pierdem acea strălucire sufletească care radiază dinăuntru nostru. Și asta ne îngreunează și pe noi în emiterea de unde vibraționale favorabile și în a primi, fiindcă acele pelicule de praf, de noroi, de mizerie, de orice este pe acest diamant numit sufletul nostru, împiedică și emiterea de sentimente și primirea de aceste sentimente. Dr. Bradley Nelson vorbește de zidul în jurul inimii, dar eu sunt de părere că acest zid poate să fie în orice parte a corpului nostru, în momentul în care am fost afectați, am fost loviți, impactați de ceva, de o stare, de o energie, de o informație, de un impact vizual, se poate produce un astfel de zid care să împiedice emiterea noastră și primirea noastră de energie favorabilă. Și noi, nemai primind această energie favorabilă, bineînțeles că sufletul nostru se îmbolnăvește. Îmbolnăvindu-se sufletul, se îmbolnăvește și trupul. Toate aceste energii stagnante care persistă în jurul nostru nu fac altceva decât să ne îmbolnăvească. Aceste energii stagnante sunt cuprinse în acele tabele. Le avem aici. O să vă arăt. Știți cu toții ultima ediție a cărții Medicina Sufletului, da? O găsiți pe site. În carte este expusă metoda, puteți să învățați metoda și să o aplicați. Are foarte multe rugăciuni, sunt în carte și puteți să beneficiați de ele. Odată cu cartea vin acele tabele. Tabele cu energiile și informațiile favorabile și nefavorabile. Și, bineînțeles, magnetul de frigider pe care îl folosim în aplicarea tehnicii. Deci fiecare energie stagnantă o avem în acest tabel. Sau în aplicația mea, Balance Harmony 3, pe care o să o deschidem și astăzi, o aveți această aplicație acolo. Vă mulțumesc că sunteți și astăzi în număr atât de mare. Uh, Apreciez foarte mult și toate mesajele pe care le-am primit astăzi de la dumneavoastră. Telefonul în continuu a sunat, a fost o zi doar de stat pe telefoane. Chiar dacă am avut musafiri, m-am străduit, încă mai sunt foarte multe telefoane la care trebuie să le răspund.
și dumneavoastră, că sunt foarte multă lume care ne urmărește. Avem aici și din țară, și de la Viena, și din Arizona. Vă salut cu drag. De la New York, din Montreal. Vă mulțumesc că sunteți atât de mulți și astăzi și ați dorit să petrecem împreună. Mulțumesc pentru toate gândurile bune, mesaje foarte frumoase, văd aici și foarte multe. Din Japonia avem pe cineva de la Berlin, de la Chicago. Da, mai multă lume din Statele Unite. Uh, Este... Mulțumesc! Mulțumesc tuturor! Din Denver, Colorado, iarăși, mulțumesc că sunteți Italia, Anglia, Canada din nou. Da, deci lumea de peste tot. Sunteți conectați și asta ne face, ajută la formarea acelui canal, fiindcă v-am mai explicat, în momentul în care facem rugăciune, se formează un egregor deasupra noastră și acest egregor nu face altceva decât să ne ajute să uh, materializăm dorințele noastre. Și astăzi dorința tuturor cred că este pentru a vindeca sufletul. O să dăm un share screen înainte de a face câteva curățări. Uh, o să, stați să dăm un share screen și o să vă anunț seminariile. Deci următorul seminar este la Chișinău, pe data de 9, pe data de 9 noiembrie este Chișinău, pe data de 16 noiembrie la Timișoara și 23 și 24 noiembrie va fi la București, tot seminarul, nivelul 1, 2, 3 și 4. Vă așteptăm cu mare drag să fiți alături de noi. Transmisie online va fi doar la București. Aici avem toată aparatura necesară pentru a face această transmisie online. Deci cei care sunteți de departe și vă doriți să ne urmăriți online, uh, găsiți. Deci dacă dați click pe eveniment, o să... Dați că nu știu cum am făcut eu. Trebuia să fac. Deci pe evenimente, la buy tickets. Da, și aveți aici jos, scris cu roșu, bilete online, Zoom, se pot achiziționa aici. Deci cei care doriți să participați online, dacă nu aveți posibilitatea să, să fiți cu noi în sală, puteți să luați bilete online. Bineînțeles, și biletele online avem un număr limitat de participare online. În regulă. Știți, cu foarte mulți deja ați văzut aplicația, am folosit-o de mai multe ori, o să o folosim și astăzi. Nu o să fie foarte lungă această înregistrare de astăzi, dar o să mă străduiesc să fac o curățare pe grup, da? Pentru ca toți să beneficiați, fiindcă sunteți foarte mulți și astăzi, și pentru a beneficia toată lumea, o să testez să vedem ce anume ar trebui să curățăm de pe grup astăzi și ce anume este nevoie să punem. Bun. Dezechilibru
pe care este nevoie să-l curățăm astăzi de pe grup. Este energie, informație. Această informație este pe coloana A, coloana B. Rândul 1, rândul 2, rândul 3. O informație de înțepenire. Deci, căutați și fiți un pic atenți. Faceți-vă un pic de retrospectivă, fiindcă de multe ori rămânem înțepeniți într-o idee, într-o neiertare, într-o neacceptare. Toate lucrurile astea ne împiedică să ne vindecăm sufletul. Fiindcă ne este greu. Cum să-l iert eu? Cum să uit eu? Cum să accept eu? Sunt lucruri care nu fac decât, în primul rând, să ne blocheze pe noi și după aceea îi pot bloca și îi deranja și pe cei din jurul nostru. Deci, haideți să scoatem cu toții informația de înțepenire. Mergem cu magnetul de jos în sus pe meridianul vasoguvernor. În numele Mântuitorului nostru Iisus Hristos, eliminăm și dezintegrăm toată informația de înțepenire care a generat dezechilibre și toate blocajele și distorsiunile generate de această înțepenire și rugăm Îngerii Domnului să vină, să șteargă, să anuleze, să dezintegreze toată această înțepenire și în locul acesteia Îngerii Domnului să pună toate energiile și informațiile necesare restabilirii echilibrului și armoniei în minte, corp și spirit. Amin. Am reușit să scoatem informația de înțepenire de pe grup? Da. Mai există. Următorul dezechilibru este energie, tot informație. Coloana A, rândul 1, rândul 2, rândul 3. Supra-solicitare. Da. Toți muncim un pic prea mult. Haideți să scoatem. În numele Mântuitorului nostru Iisus Hristos, eliminăm și dezintegrăm toată supra-solicitarea care ne afectează sufletul și toate efectele acestei supra-solicitări și rugăm Îngerii Domnului să vină, să șteargă, să anuleze, să dezintegreze toată această supra-solicitare și în locul acesteia Îngerii Domnului să pună toate energiile și informațiile necesare procesului de vindecare imediată. Amin. Am reușit să scoatem supra-solicitarea de pe grup, da. Următorul dezechilibru care vă afectează sufletul este coloana A, coloana B, rândul 1, 2, rândul 3, rândul 4, rândul 5, rândul 6. Orgoliu. Deci atenție la orgoliu. De multe ori uh, credem, spunem, da, eu am dreptate, fiindcă eu știu, am învățat, sigur este așa, dar în momentul în care spunem eu, este vorba de un ego acolo și de un orgoliu care caută să ne conducă. Sufletul nu are nevoie de orgoliu, să știți. Sufletul e cel care emite și primește iubire, emite și primește pace. Asta sălășluiește acolo în sufletul nostru, să știți. Ce vine, și ce vedem, ambiție, orgoliu, egoism, viclenie, toate lucrurile astea nu fac altceva decât să caute să ia controlul asupra sufletului. Haideți să scoatem acest orgoliu. În numele Mântuitorului nostru Iisus Hristos, să eliminăm și dezintegrăm toată informația de orgoliu care afectează sufletul și toate efectele acestui orgoliu și rugăm Îngerii Domnului să vină, să șteargă, să anuleze, să dezintegreze toată această informație de orgoliu și în locul acestuia Îngerii Domnului să pună toate energiile și informațiile necesare restabilirii echilibrului și armoniei în minte, corp și spirit. Amin. Reușit să scoatem formația de orgoliu, 100%. Da. Mai există vreun dezechilibru care trebuie curățat de pe grup, da? Tot informație. Coloana A, coloana B, rândul 1, rândul 2, rândul 3, rândul 4, rândul 5, rândul 6, rândul 9.
Deformare. De multe ori, noi putem înțelege deformat mesaj și asta poate să ducă la îmbolnăvirea sufletului. Deci, o informație de deformare, asta poate duce la îmbolnăvirea sufletului. Haideți să o scoatem. În numele Mântuitorului nostru Isus Hristos, eliminăm și dezintegrăm toată informația de deformare și toate efectele acestei deformări și rugăm Îngerii Domnului să vină, să șteargă, să anuleze, să dezintegreze toată această informație de deformare și în locul acesteia Îngerii Domnului să pună toate energiile și informațiile necesare procesului de vindecare al sufletului. Amin. Am reușit să eliminăm deformarea? Da. Mai există vreun dezechilibru care trebuie curățat de pe grup? Da. Energie. Tot informație. Coloana A. Rândul 1, rândul 2, rândul 3, rândul 4, rândul 5, rândul 6, rândul 7, rândul 10. Nemulțumire. Mulți avem talentul să fim veșnic nemulțumiți. Asta tot din ego vine nemulțumirea, să știți. Și lipsa aceasta de toleranță și de acceptare. Tot ego-ul este cel care vine și ne scormonește. Fiindcă dacă am fi mulțumiți, am fi liniștiți și pe liniște se așează pacea. Și atunci, pe fond de pace, se pot întâmpla lucruri minunate. Și celui rău nu-i plac astfel de lucruri. Haideți să scoatem toată nemulțumirea, de jos în sus. În numele Mântuitorului nostru Isus Hristos, eliminăm și dezintegrăm toată nemulțumirea care ne afectează sufletul și toate efectele acestei nemulțumiri și rugăm Îngerii Domnului să vină, să șteargă, să anuleze, să dezintegreze toată această nemulțumire și în locul acesteia Îngerii Domnului să pună toate energiile și informațiile necesare procesului de vindecare. Amin. Am reușit să scoatem informația de nemulțumire, da. Mai există vreun dezechilibru care afectează sufletul nostru? Da. Coloana A, coloana B. Rândul 1, rândul 2, rândul 3. Încălcire. Da, deci o energie de încălcire împiedică sufletul nostru să radieze. Uite, simt deja cineva are o încălcire foarte mare în această zonă, fiindcă simt foarte puternic. Da, e cineva de pe grup care ne urmărește acum. Haideți să scoatem de jos în sus. Inspirăm pe nas, expirăm pe gură, ne relaxăm. În numele Mântuitorului nostru Isus Hristos, eliminăm și dezintegrăm toată informația de încălcire care a generat dezechilibre și toate efectele acestei încălciri și rugăm Îngerii Domnului să vină, să șteargă, să anuleze, să dezintegreze toată această informație de încălcire și în locul acesteia Îngerii Domnului să pună toate energiile și informațiile necesare procesului de vindecare imediată. Amin. Și să scoatem încălcirea, da. Mai există vreun dezechilibru care trebuie curățat de pe grup? Da. Da, să vedem ce anume mai trebuie. Energie, nu informație, nu? Pare infecție. Să vedem. Infecție virală. Te scoate. Deci se pare că în perioada asta foarte multă lume s-a mai întâlnit cu tot felul de virus și asta ne afectează sufletelul. Haideți să scoatem de jos în sus. În numele Mântuitorului nostru Isus Hristos, eliminăm și dezintegrăm toată infecția virală care a generat dezechilibre și a afectat sufletul nostru și toate efectele acestei infecții virale și rugăm Îngerii Domnului să vină, să șteargă, să anuleze, să dezintegreze toată această infecție virală și în locul acesteia Îngerii Domnului să pună toate energiile și informațiile necesare procesului de vindecare. Amin. Am reușit să scoatem infecția virală, 100%. Da. Mai există un dezechilibru care trebuie curățat de pe acest grup? Da. Bine.
infecție apare. Infecție cu paraziți. Da, paraziții elimină foarte multe toxine în corpul nostru și rezidurile lor toxice ne afectează corpul fizic și implicit sufletul, fiindcă um, sufletul se lăsluiește în corpul fizic și toată această toxicitate care este eliminată de acești paraziți în corpul nostru, nu fac altceva decât să ne îmbolnăvească. Haideți să scoatem acești paraziți. În numele Mântuitorului nostru Iisus Hristos, comand tuturor paraziților din corpul celor care sunt pe acest grup și celor care ne vor urmări. Să plece chiar acum de la voi și din tot corpul vostru și toate structurile voastre și să nu vă mai deranjeze niciodată. În numele Mântuitorului nostru Iisus Hristos, comand la toți paraziții care vă afectează să plece chiar acum de la voi și din tot corpul vostru și toate structurile voastre și să nu vă mai deranjeze niciodată. În numele Mântuitorului nostru Iisus Hristos, comand la toți paraziții sunt în corpul vostru să plece chiar acum de la voi și din toate structurile voastre și să nu vă mai deranjeze niciodată. Și îngerii Domnului să vină să ia toți acești paraziți, toate ouăle și chisturile acestora și toate rezidurile lor și în locul acestora, îngerii Domnului să reseteze fiecare celulă a corpului nostru care a fost afectată pentru a fi perfect sănătoasă. Amin. Am reușit să eliminăm paraziții? Da. Mai există vreun dezechilibru care trebuie curățat de pe grup? Da. Energie. Energia care trebuie curățată de pe grup. Coloana A, coloana B. Rândul 1, rândul 2. Irascibilitate. Deci starea noastră de irascibilitate nu face altceva decât să uh, contracte ADN-ul din noi și atunci informația nu mai circulă cum trebuie, contractându-se, se produce un blocaj, vor începe să stagneze energiile în corpul nostru și acele energii stagnante în timp vor genera boală. Haideți să scoatem această irascibilitate. În numele Mântuitorului nostru Iisus Hristos, eliminăm și dezintegrăm toată irascibilitatea și toate efectele acestei irascibilități și toate motivele care au declanșat sau întreținut această irascibilitate și rugăm Îngerii Domnului să vină, să șteargă, să anuleze, să dezintegreze toată această irascibilitate și în locul acesteia Îngerii Domnului să pună toate energiile și informațiile necesare procesului de vindecare. Amin. Am reușit să eliminăm irascibilitatea, 100%. Da. Mai există vreun dezechilibru care trebuie curățat de pe grup astăzi? Da. Energie, coloana A, rândul 1. Copleșire. Bun. În numele Mântuitorului nostru Iisus Hristos, eliminăm și dezintegrăm toată copleșirea care a generat dezechilibre și toate efectele acestei copleșiri și rugăm Îngerii Domnului să vină, să șteargă, să anuleze, să dezintegreze toată această copleșire și în locul acesteia Îngerii Domnului să pună toate energiile și informațiile necesare restabilirii echilibrului și armoniei în minte, corp și spirit. Amin. Da. Mai există un dezechilibru care trebuie curățat de pe grup? Nu. Putem să punem ceva? Da. Energie? Nu. Informație. Deci mergem la informații și deschidem tabelul informațiilor favorabile. Energiile de care avem nevoie. Coloana A, coloana B. Rândul 1. Vindecare. Bun, de sus în jos. În numele Mântuitorului nostru Iisus Hristos, trimitem dragoste și recunoștință corpului, îl aliniem, îl răsătăm, îl reconectăm și îl binecuvântăm cu vindecare, pentru ca noi să fim vindecați, sufletește, trupește și mental. Amin. Mai avem nevoie de ceva? Da. Tot informație, coloana A, rândul 1, rândul 2, rândul 3, rândul 4, rândul 5, rândul 6. Seninătate.
Da. Noi când suntem senini, v-am povestit întâmplarea de astăzi cu camera video. Eu am stat senină, liniștită și Dumnezeu mi-a rezolvat ce aveam nevoie. De sus în jos. În numele Mântuitorului nostru Iisus Hristos, trimitem dragoste și recunoștință corpului, îl aliniem, îl resetăm, îl reconectăm și îl binecuvântăm cu seninătate, pentru ca toți să fim senini în minte și în suflet, să putem face cu ușurință și bucurie orice ne propunem. Amin. Mai avem nevoie de ceva, mai trebuie făcut ceva, mai trebuie resetat ceva. Nu mai trebuie altceva, boss. Bun, minunat. Deci ați văzut cu toții, încă se mai lucrează, o să mai avem un modul nou la acest, această aplicație. Este în development, îl pregătesc băieții pentru a fi introdus. Mai sunt câteva energii și informații pe care le-am mai adunat și o să le punem și pe ele în tabel. Cei care uh, o să doriți să punem în carte mărturia voastră, o să vă rog să-mi trimiteți mărturiile voastre, pentru că în curând vom tipări noua ediție și care doriți să apăreți în această ediție, vă rog să trimiteți pe e-mail mărturia voastră. Sunt foarte multe mesaje, vă mulțumesc. Da, chiar și din Texas. Este, sunt prieteni și cunoștințe dragi. La Timișoara, văd că toată lumea de-abia ne așteaptă. Um, Chiar dacă nu ați participat la nivelul 1 și 2, puteți să participați și dacă nu vi se pare că aveți ceva întrebări, puteți să mă întrebați și în pauză. Dacă nu, în carte este nivelul 1 și 2. Voi avea la Timișoara și cărțile cu mine. Dacă nu, sunt seminariile înregistrate, sunt și pe site. La registru seminarii înregistrate, găsiți acolo toate 4 modulele. Dacă cineva dorește să ia, în primul nivel se pune accent pe testarea kineziologică și acolo puteți învăța această testare. Da? Și, da, sunt foarte multe mesaje și voi sunteți foarte mulți. Vă mulțumesc că ați fost astăzi cu mine aici. O să... Deci nu uitați... am adus aici cu mine, vreau să vă arăt o icoană de alea. Știți cu toții că uh, mai bine de 35 de ani am pictat icoane. Și astăzi am vrut să împărtășesc cu voi una din icoane care este și un film făcut cu această icoană. Filmul se numește Desăvârșirea săvârșirii. A fost făcut în 2003 și îl găsiți, dacă puneți pe YouTube Titiana Popa Desăvârșirea săvârșirii, îl puteți găsi acolo. Și o să vedeți când eu am pictat această icoană. Este o icoană de suflet, o icoană care a dus vindecare multor oameni. Și am vrut să o împărtășesc cu voi, să vă arăt și să vă bucurați de un alt dar pe care Dumnezeu mi l-a dat. Sper să reușesc cât mai curând să-mi așez șevaletul și să pot să pictez din nou, dar acești ani am considerat necesar să fiu focus 100% pe această tehnică, pe a împărtăși cu dumneavoastră ceea ce eu am primit, ceea ce eu am învățat și de la Dr. Nelson și de la domnul profesor Dumitru Constantin Dulcan,
Uh, și prin inspirație divină, tot ce am primit, am dorit să împărtășesc cu dumneavoastră și văd că tot mai multă lume urmărește ceea ce fac și spun că este ceea ce ați căutat de multă vreme. Vă doresc să reușiți să vă vindecați sufletul și atunci, cu siguranță, vindecarea trupului nu întârzie să apară. Haideți să spunem rugăciunea în numele Tatălui și al Fiului și al Sfântului Duh. Amin. Împărate Ceresc, mângâietorule, Duhul adevărului, care pretutindene ești și toate le împlinești, vistierul bunătăților și dătătorule de viață, vino și te sălășuiește într noi și curățește-ne pe noi de toată întinăciunea și mântuiește bunule sufletele noastre. Împărate Ceresc, mângâietorule, Duhul adevărului, care pretutindene ești și toate le împlinești, vistierul bunătăților și dătătorule de viață, vino și te sălășuiește într noi și curățește-ne pe noi de toată întinăciunea și mântuiește bunurile sufletele noastre. Împărate Ceresc, mângâietorule, Duhul adevărului care pretutindene ești și toate le împlinești, vistierul bunătăților și dătătorule de viață, vino și te sălășuiește într noi și curățește-ne pe noi de toată întinăciunea și mântuiește bunurile sufletele noastre. Sfinte Dumnezeule, Sfinte tare, Sfinte fără de moarte, miluiește-ne pe noi. Sfinte Dumnezeule, Sfinte tare, Sfinte fără de moarte, miluiește-ne pe noi. Sfinte Dumnezeule, Sfinte tare, Sfinte fără de moarte, miluiește-ne pe noi. Prea Sfântă Treime, miluiește-ne pe noi. Doamne, curățește păcatele noastre. Stăpâne, iartă fără de legile noastre. Sfinte, cercetează și vindecă neputințele noastre într-un sfânt numele Tău. Preasfântă născătoare de Dumnezeu, miluiește-ne pe noi, ceea ce ești mai cinstită decât heruvimii și mai mărită fără de asemănare decât serafimii, care fără stricăciune pe Dumnezeu cuvântul ai născut, pe tine cea cu adevărat născătoare de Dumnezeu te mărim. Tatăl nostru care le ești în ceruri, sfințească-se numele Tău, vie împărăția Ta, facă-se voia Ta precum în cer, așa și pe pământ. Pâinea noastră cea spre ființă dă-ne nouă astăzi și ne iartă nouă greșelile noastre, precum și noi iertăm greșiților noștri. Și nu ne lăsa pe noi în ispită, ci ne izbăvește de cel viclean. Că a Ta este împărăția, puterea și slava a Tatălui și a Fiului și a Sfântului Duh, acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Doamne Iisuse Hristoase, Dumnezeul nostru, dă sănătate sufletească, trupească și mentală tuturor participanților la acest webinar și familiilor lor și binecuvintează-i pe ei cu toată energia și informația necesară procesului lor de vindecare și echilibrare fizică, mentală, emoțională și spirituală și trimite îngerii Tăi, Doamne, să continue să lucreze pe ei și pe familiile lor până la finalizarea procesului lor de vindecare, echilibrare și realizare pe toate planurile. Că Tu ești mare și puternic și ție slavă și închinăciune înălțăm Tatălui și Fiului și Sfântului Duh, acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Dumnezeu să vă aibă în pace pe toți și să vă ajute să vă vindecați cât mai repede sufletul vostru și a celor din familie, să puneți pace peste dreptate, fiindcă e mai bună pacea, e mai bună decât toate. Vă îmbrățișez cu drag și vă mulțumesc că ați fost și astăzi atât de mulți.